La mulți ani, mămici, bunici, doamne, domnișoare, fetițe, domnișorici mici, să aveți un an minunat și să fiți mereu frumoase și cu zâmbetul pe buze. Astăzi avem un unboxing din campania 4, unul mititel după cum vedeți, dar vor mai urma în această campanie. Prima dată vreau să vă arăt ce am primit eu cadou, pentru că în ultimele două campanii am avut comandă de minim 260 de lei în fiecare. Acesta este un suport de periuță de dinți și pastă, iar acesta este un recipient pentru săpunul lichid. Avem aici o pereche de cerceluși argintii, o pereche de ochelari pentru că vine vara și trebuie să ne protejăm ochii de soare, o perie pentru un păr mai des și mai lung, tratament pentru cuticule, Miracomplex se numește, un fond de ten de la Color Trend, o cremă pentru picioare care este antibătături, să știți că o recomand din tot sufletul. După 2, maxim 3 aplicații ți s-au retras bătăturile și nu îți mai apar în același loc. Minunata cremă de mâini cu cacao, cremă de mâini cu flori de cireș. Aceasta este un gomaj de față. Așa, aici iar avem un fond de ten de la Color Trend, gelul de duș cu dozator de Garden of Eden, o cremă de mâini, din nou, acesta este un tuș, cremă de față cu ceai verde și castravete. Aici avem pernuțele de silicon pentru picioare, sunt minunate când mergeți la o petrecere, la o nuntă, la un botez, să vi puneți în pantofi, vă simțiți extraordinar. Un dispozitiv pentru curățarea călcâielor, o cremă de față cu trandafir, gel intim, acesta este un gel de curățare pentru față, acesta este un tratament de la Clear Skin pentru coșuri, tratamentul de unghii 5 în 1. Aici avem un fond de ten compact, imediat vi-l arăt, uitați, are și burețel, este cremă, este foarte bun. Așa, și ce trebuie să încercați sunt șabloanele pentru două tipuri de machiaj, Smoky Eyes și Cat Eye. Și ceea ce mi se pare interesant sunt aceste unelte, le spun eu, pentru a vă face o coadă împletită la spate. Am să le folosesc și am să vă arăt ce iese. Păi cam atât pentru astăzi. Vă urez o zi minunată și o campanie de vis. La revedere!